Iar m-am trezit cu noaptea în cap ca bătrânii, probabil din cauza că a fost foarte frig noaptea asta. Dar e un moment bun să mai facem o poză răsăritului. Plecăm de la cazare pe la 8 dimineața, dar deși soarele e sus, tot e frig, 8 grade. Pe drum eram doar noi și femeile care mergeau la câmp. Cele bătrâne treceau pe lângă noi, cele tinere ne ocoleau trecând pe partea cealaltă a drumului. Ne îndreptăm spre nord, din Agudal spre Tasen, trecând aproape tot lanțul Atlas, fără să coborâm sub 2000 de metri. Straturile sedimentare de pe fundul mărilor, care s-au ridicat prin încrețire și au format munții Atlas, dau acum un spectacol de culori și linii nemaipomenite. Toți cei 50 de kilometri până în Tasen au fost decorați cu așa ceva. Coborârea în Tasen a fost făcută pe un drum ușor șerpuit, care îți dădea timp să vezi și valea din stânga. Acolo jos am părăsit drumul principal. Începea partea necunoscută a curei de azi. Nu prea știam nimic de starea drumurilor. Până în a nergui, presupuneam că vor fi practicabile. Deci cum ziceai cu înălțimile? Da. Urcăm scurt 200 de metri ca să trecem creasa din stânga Tasentului și să ne pomenim în fața unei văi lungi care te lasă fără cuvinte. Valea asta nu coboară nicăieri sub 1900 de metri. Play, că nu pot să zic nimic. Aproape de finalul ei, trecem versatul din dreapta și rămânem pe coasta lui, începând să urcăm pe un drum ce arată că ajunge până în partea de sus a crestei. Și a ajuns pe la 2500 de metri. Sus a trebuit să ne oprim să încercăm o filmare a panoramei. În momentul ăsta nu prea știam unde suntem. Eram pe trec, dar nu știam care e următoarea etapă. Habar n-aveam că jos în vale este Anerghii, iar de acolo Google Maps nu mai are drum marcat pe unde vrem să mergem noi. OpenStreetMap are ceva desenat, dar nu știam cum e. Coborârea în valea asta cred că a generat unul dintre cele mai frumoase peisaje din toată tura. Deja e un obicei ca dracu să ne bage printre casele oamenilor. De data asta era drumul corect și trebuia doar să ne scoată din sat pe un drum de țară. Atunci am realizat că începe partea de off-road a zilei. Și ce off-road avea să fie! Canionul Asifmelul avea să fie punctul culminant al zilei. 34 de kilometri de spectacol al naturii, fără oameni,
fără mașini, fără asfalt, doar un drum de piatră care era fie pe malul râului, fie la 200 de metri înălțime. Aici au stat oamenii. Terminăm canionul și cu imaginile lui încă în cap ajungem la asfalt. Mai aveam ceva kilometri, dar nu ne făceam probleme. Batem Cuba fericiți că am văzut așa ceva și plecăm. Nu cred că am făcut mai mult de 500 de metri pe asfalt, când după primul viraj s-a terminat. Și mergem pe ăla de jos sau pe ăla de sus? E pe sus. Am început să ne facem calcule. Câți kilometri mai avem? Cât zice GPS-ul că face? Cam ce medie este? Păi dacă zice 55 km pe oră înseamnă că nu poate fi doar macadam. Că nu putem susține viteza asta pe drumul ăsta. Nu după mult timp ajungem din nou la asfalt. Se pare că am avut dreptate cu calculele și că nu o să fie macadam tot drumul. Poate în Cuba a doua oară mulțumiți de noi. Dar istoria se repetă și după mai puțin de 1 kilometru suntem din nou pe macadam. This is National Road of Morocco.
Nu știu dacă e chiar un drum național, cred că mai repede e un drum județean, F302. Sincer să fiu, nu ne pare rău că nu este drum de asfalt, pentru că peisajele compensează din belșug. Atingem asfaltul și a treia oară, batem cuba și eu mă încurc în degete. De data asta se pare că a fost cu noroc și începe o șerpuială, inițial cu ceva praf și pietricele pe drum, după care drumul se curăță și o să fie spectaculos. Super tare! Munții Atlas nu continuă să ne urmească cu peisajele lor. Am găsit chiar o creastă care semăna izbitor cu Dolomiții. O șosea șerpuită printre două creste muntoase ne fac să ne dăm și noi puțin. Iar în vârful muntelui dăm de ceea ce cred eu că este pericolul numărul 1 pentru motocicliști în Maroc. Copiii, de la cei care vor să bată palma până la cei care vor să-ți dea piatra în cap. Din nou, încălzirea scoarței terestre creează spectacol. Coborând spre Tinit, la orizont se vede lanțul de munți cu vârfurile cele mai înalte din High Atlas, peste 4000 de metri, pline de zăpadă. Da. Pe acolo va trebui să trecem noi mâine. Printre ziduri de piatră care seamănă tare mult cu cele din Scoția, am intrat într-un sat în care ar trebui să fie pensiunea noastră. Și ajungem în capul satului, pe un vârf de deal, la singura clădire mai a cătării. Aici l-am cunoscut pe Aziz, care s-a oferit să ne arate de unde să cumpărăm benzină. Haide, domne, că ai luat și autostopistul. Aziz era singurul om din zona care știa altă limbă decât franceza, germană. Și cum germană știu ceva mai multe decât franceză, am reușit să-i spunem că avem nevoie de benzină. Și așa am ajuns la un depozit local de benzină și am alimentat din bidoane. Și acum urmează puțină aritmetică. Deci, jumătate și împărțim totul la 20 și eu trebuie să dau o 20-ime ție înapoi. Nu la mine. Nu știu și bine matematica. În episodul următor vom avea parte de 3 pasuri și un off-road cu dronă.